Ei, salutare toată lumea și bine v-am găsit la o nouă provocare pe care am gândit-o noi, chiar azi. Avem chiar o foaie cu ele, da. Deci, aici așa, la ultimul geam, o să bată Bogdan și o să fugim, da? Stai. Stați un pic. Așa. Și dai. Fugi după copaci. Așa. Gata. I-am salvat și viețile. Ok, deci, acest Gianni Minune a făcut această provocare. La unul repede. Nu. Uite, bă, provocarea e cu geamul spart. Nu, mă, nu e. Stați puțin că... Prezentarea unei mașini. Petrol. Așa. Dar asta putem să facem, bă. Nu, mă, mergem. Am făcut o provocare. Spargem un geam. De la casă vechi. Da, da. Îl dăm cu piatra în el și fugim. Simplu. Pentru noi. Pentru noi nu prea. Pentru noi este foarte simplu, dar numai că o să fie cam dificil că Mai greu când prindem, mai greu când prindem eu am părinți pe casă. Na, deci cam tot a fost episodul de azi, nu uitați să vă abonați. Acesta a fost Bogdi, pe mine vă știți deja, nu mai vă arăt. Pa, pa!